suntem rezultatul alegerilor și gândurilor noastre. Tot ceea ce suntem acum reprezentăm produsul a luni sau ani de zile în urma noastră în care am gândit, am simțit, am acționat într-un anumit fel. Ăsta suntem produsul de astăzi. Că suntem nemulțumiți, că suntem mulțumiți, nu contează. Contează că ăștia suntem noi pe baza a ceea ce am ales să facem în urmă. Deci astăzi, hai să facem astăzi un salt și să ne vedem în 6 luni de zile, să ne vedem într-un an de zile sau în 6 luni de zile sau într-un an, dar în perioada aceasta să acționăm diferit. Intrăm într-un program de care ne ținem și pe care îl aplicăm zi de zi. Deci nu uitați, condiția este ca să avem rezultate diferite, trebuie să avem creăm căi neuronale noi, diferite și repetitivitate, pentru că dacă nu avem repetiție, nu se creează calea neurologică, nu se face cărarea, da? Și peste 6 luni de zile sau peste un an veți vedea că veți avea rezultate mult diferite, veți fi alte persoane, o altă stimă de sine, cu altă emoție, cu altă gândire, deci cu un alt mindset și cu un alt corp. Faceți alegeri diferite astăzi, țineți-vă de ele 6 luni de zile și să-mi spuneți rezultatele.